Nu te poți opune voinței freliordului Ash. Tărâmul prosperă prin conflict. Arată-mi ce ai învățat, Karma. Lee, inima mea, le vom arăta adevărata măestrie. Știu că ți-am greșit, Sejuani, dar îmi voi îndrepta greșala. Valhir, dă-mi o înapoi pe Sejuani sau ți-o voi lua prin colț și gheare. Și săgețile se frâng. Încă mai aud urletele bestiei. Inamicul se bucură când ar trebui să plângă. Bestile mărețe merită o moarte nobilă. Ai progresat mult, Karma. Data viitoare vei ști mai multe. Ne antrenăm bine împreună, Lee. Ne potrivim. Sejuani, n-am vrut să se termine așa. Îmi pare rău. Voi elibera mințile pe care le-ai corupt. Ursule cu 1000 de răni, din țărână în țărână, vei renaște, cazi, precum frunzele toamna. Ciclul continuă, poate data viitoare, un sacrificiu necesar. Uai! Voi anihila vidul din tine, creatură nefirească, un întuneric nesfârșit. Amenințarea vidului, creatura asta trebuie să piară. Cunosc prea bine furia dragonului. Sufletul dragonului e însăși viața. Urmez calea croită de dragon. Când chem dragonul, îți răspunde doar cu flăcări. E mai săltăreț decât mă așteptam. Minte mândră, suflet otrăvit. O să te eliberez din închisoarea asta, solule. Ți-au corupt spiritul, solule. Dar eu ți-l voi elibera. Un gardian vigilent și neclintit. Binecuvântarea ta e pe mâini bune, spiritule. Piatra sfărmată se poate reclădi. Trupuri de piatră, inimi de sticlă. Spiritele voastre își vor găsi hrana, lupilor. Lupii urlă flămânzi. Furia vulturului e nemărginită. Un urlet fără sfârșit. Vulturul își apără cuibul. Iartă-mi cruzimea, crabule. Binecuvântează-mi calea, crabule. De unde vine vântul ăsta? În tine trăiesc doi lupi. Niciunul nu e amuzant. Foamea ta nu se va potoli niciodată. Latră mai rar, mușcă mai des. Să ne antrenăm. Gândești prea tare. Sacrificiul tău va vindeca acest tărâm. Stai în calea spiritelor. Nu avem timp de vorbe. Karma, vie ca spiritul Ioniei să ne călăuzească. Lee, inima mea, măestria ne va aduce victoria. Știu că ți-am greșit, Sejuani, dar îmi voi îndrepta greșala. Te simt în mintea mea, Valhir, dar nu îți voi ceda. Frigul tăios, atingerea chiciurii, șuierul crivățului. Am ajuns acasă. În Freljord liniștea e moarte. În Ionia e viață. Regretele mă urmează. Dar merg înainte, spirite ale Ioniei, strămoși ai primelor pământuri, vă voi purta cu mine. Eu și mama ursoaică vom apăra această lume. Spiritul Ioniei a suferit, dar timpul transformă rănile în cicatrici. Fii adaptabil și ferm ca apa, pasiv, dar puternic. Voi purta pe umeri povara lumii până la ultima suflare. Numele au putere. Multe spirite mi le-au împărtășit pe ale lor. Când i-am antrenat pe acoliții din Hirana, am învățat răbdarea. Eu și tigrul vânăm în munți, cu ghearele ascuțite și moartea în suflet. Te naști, mori, apoi renaști. Nu poți opri ciclul. Ne putem îndoi în inima noastră, dar nu cedăm. Ca să port spiritele, trebuie să-mi cunosc limitele. Sunt totul. Sunt nimic. Retragerea nu e un eșec. Ne vindecăm și încercăm iar. Liniște interioară. Liniște interioară. Trup și suflet reunite. Viața și moartea sunt temporare. Murim, apoi renaștem. Sufletul mi-e odihnit. Să încercăm din nou. Ursoaica iese din hibernare. Tigrul pornește la vânătoare. Fenixul renaște din cenușă. Țestoasa își aduce carapacea. Mama ursoaică! Apărăm ce al nostru! Înflorirea primăverii!
Urletul primăverii! Trezește-te, ursoaico! Alinarea ursoaicei! Vânt de toamnă! Tigrul dă târcoale! N-avem nevoie de ajutor! Urletul toamnei! Puterea tigrului! Trezește-te, tigrule! Suntem eterni! Flacăra verii! Phoenix dogoritor! Ascensiunea Phoenixului! Cântecul verii! Trezește-te, Phoenixule! Țestoasa e de neclintit! Stabilitate și putere! Năvala iernii! Înțelepciunea țestoasei! Trezește-te, țestoaso! Chemarea iernii! Ultimul mister al vieții! Sfârșitul e un nou început! Ridică-te din cenușă! Noi întoarcem roata vieții! Freljordul este o voce! Lumea e un întreg cor! Suntem paznicii vieții și ai morții! Autocontrolul înseamnă putere! Spiritele Ioniei îmi sunt alături! Liniștesc haosul gândurilor! Cutreier și tărâmul muritorilor și pe al spiritelor! Ca să porți spiritele, trebuie să te adaptezi la nevoile lor. Dragonul miezului verii înconjoară lumea, iar eu îl port în mine. Spiritelor, călăuziți-mă, călcăm pe urmele sorții. Destinul Ioniei este și al meu. Nu aparțin niciunui trib. Nicăieri nu sunt acasă. Nu putem renunța până nu atingem echilibrul. Eu sunt punte peste multe hăuri. Concentrează-te! Liniștea e un dar. Dau totul. Nu primesc nimic. Echilibrul aduce prosperitate. Sângele ne clocotește în vene. Vânăm singuri. Îl vom răsturna pe regele bestiilor. Ne plecăm, dar nu ne frângem. Voința noastră e de neclintit. Noi vom muta lumea. Îi primim în inima noastră. Luptăm ca să-i apărăm pe ai noștri. Cine ne stă împotrivă? Suntem de neclintit. Nu mai gândi atât. Îmbrățișează moartea. Uneori, violența este necesară. Pumnii Freljordului curgi ca apa. Lovitura miezului verii. Puterea spiritului. Cunoaște tăcerea. Împacă-te cu zeii tăi. Pumnii Hiranei. Nu cedăm. Îndrumați-mă. Vrei să luptăm? Până aici îți înțelegem furia. Suntem neobosiți, gheare și colți. Furia noastră nu are limite. Începe un nou ciclu. Din cenușă în cenușă. Flacără purificatoare.